Alarma de incendiu a unui supermarket din municipiul Rădăuți a fost declanșată duminică în jurul orei 16:30. În magazin se aflau aproximativ 220 de persoane, personalul și clienții, care au reușit să se autoevacueze în siguranță. Pompierii militari s-au deplasat la fața locului cu 2 autospeciale de stingere și o ambulanță SMURD. În misiunea de recunoaștere, militarii, împreună cu responsabilul magazinului, au identificat o defecțiune la o rețea cu apă sub presiune. Aceasta a provocat o inundație în magazia supermarketului, declanșând și alarma de incendiu. Salvatorii au monitorizat zona afectată, iar responsabilul magazinului a luat măsuri pentru ca defecțiunea să fie remediată.